Salutare YouTube! Astăzi o să încercăm jocuri în generația veche. Bun, deja am găsit un joc din 2008. Oh my god. Bro, e mai frumos decât ăsta acum, dar să zicem. Ui! Acum haideți să mai încercăm și alte jocuri. Ce jocuri? Ok. Nu se întrebă. Bia. Ce basă de la Prada am plecat și cu geanta. Stați puțin. Ce basare vagabanda de la Prada am încercat și cu geanta. Cheche. Deci astea skin-urile din 2006-2008. Uitați. Deci astea skin-urile. Dacă îmi ziceți, bă, Laur, de ce nu sau te duci să vedeți și noi măcar skin-urile? Pentru că sunt 100 de skin-uri pe un joc. Bro! I-au zis pașii. I-au zis. Bro, e mai tare decât jocul ăsta. Oh my god! 2014. Haide în 2014. Aoleu! Aproape plâng, oameni buni. Aproape plâng. De ce mi-a dat muzica asta? Oprește-o! Bă, oprește-o! Ce sorry skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize, but I don't think we should. A spooky scary skeleton shall start the train. Doamne! Mai e și joc de... Mamă, 2017! Încât am fost născut. Bro! Ia. Mamă, dar mult! Loading. În ce, Doamne, m-a băgat? Bă, da... Că... Oare am? Bro, cum să mă la așa ceva? Păi din prima l-am făcut. E un hobby care nu se termină. Da. Laur, ce? Nu se termină. Și că este luxul 2015-2017. Ador jocul ăsta. Frate, eu vreau să mai fie... Deci, eu vreau să fiu născut în 2008 și să mai fie încă o dată. Ca să repet, nu? Să văd și eu. Bun, după aia o să vreau să văd în ce an a fost creat acest joc. Mamă. Va trebui să retinem pe unde mergem. Deci, oameni buni, o să încerc să nu mor aici. Și că, nu, selectează care e corectă platforma. Bă, dar să... E ca la Squid Game. Du-te, Doamne, iartă-mă. Ia. Asta e corectă. Bro, glumești cu mine? Asta. Am murit! Îmi retrag toate cuvintele pe care le-am zis la început.
Pune aici tot în față. Urăsc jocul ăsta! Nu mai îmi place, îl urăsc. Aoleo, Laur, trebuie să nu caci pe asta, roșie, spui că e roșie. Ce-am zis? Nu o să mai vorbesc. Mă scuzați pentru că am făcut ca o fată, dar așa este modul meu de disciplină. Aici tot în față. Wait! Ia. E tot în față, omul lui Dumnezeu. Aici unde? Bă, oameni buni, cum? Bă, oameni buni, cum? Omul lui Dumnezeu. Ah. Bun. Lasă-mă, prietena ta. Din cauza la friendsul ăsta. Bun, cred că pe aici. Îmi vine să... Asta îmi vine mie. Deci, dacă o singură dată mai mor, îmi dau palme în cap. Singur. Bun. Aici tot în față. Aici o să mor. Așa. Eu n-am glumit, oameni buni. Iu. Du-te, miau de aici. Omul. E aici. Aici clar tot în față. Ia să puțin. Aici. Bun. Aici trebuie... Era sigur. Și asta e. Și am câștigat. Ce-am câștigat, doamne? Bun, ăsta trebuie să fie foarte easy, adică n-am cum să cal la asemenea prostie. Bă, cât mai e? Bă, la ceală în dita piscina cât Marea Britaniei. Urc mai rebișa. Am vorbit ca un din ăla. Urcă mai repede. Urcă mai repede. Hai mă, Blicky Wikey, dă-te aici. Ce trebuie să facem? Bă! Hai, Blicky Wikey. Hai, Blicky Wikey, ce faci, Blicky Wikey? Hai, Blicky Wikey. Bă, hai că e foarte... Ai, aveți, bă, cu fente... O să aștept faptul că acest joc este cel mai joc din cel mai joc. Asta o să accept eu. Hai, Licky White! Îmi vine să nimic. Asta mi-e de să nimic. Bro, cum am atins asta? Olo. Yes! Mamă.
Ok, aici ar trebui să fie foarte easy. N-ai cum să cad asemenea easy. Bro! Tu te pui cu franzelească, laurească sau ce? Ah! Doamne, deci, dacă muream sau cădeam, eram cel mai noob. Omul meu, dar ce aici, paradisul, lume sau ce? De ce s-a urcat atâta? Bine, durează 10, 20, jumătate de secunde. Adică 30 de secunde. Mamă, sunetul, ai auzit? Uic. Ioi, de tare! Laureș, nu. Frate, dar ce tare m-ar arunca. Păi... Click! Nu! Oameni buni? Am ajuns, cred că, în paradis, nu? Că n-ai închet. Bun. Sar aici, sar aici, sar aici. Nu! Hai să sar așa. Hai că n-ar trebui să fie nicio problemă. Nu! Bă, dar cât mai e din obiul ăsta? Sper că-i... Nu știu. Frate, sper că-i până acolo, că eu nu mai joc. Jur. Ui! Bro, it's easy, bro. Ia-uzi. Mai pot să oare. Ok, oameni buni. N-am luat-o bine de pe aici. Bă! Bă, da, uite. După aici am pe acolo și am ajuns. Bă, e foarte easy cu zoom-ul. Bro, poți... Deci... vreau să fac ochii închiși, dar... Vomit. Vomit la cât de noob sunt. La parcurs. Adică... Zău, cu bitane românine. Răune. În sfârșit. Să stai și gata, mersi Dumnezeule. Aoleu. Bun. O să încerc să nu mor la asemenea de parcurs. Nu parcurs, doamne, de... Tăiend. Păi și eu pentru... Păi și pe cât a fost creat? Glumiți? Glumiți, nu? Glumiți, nu? Uitați. Created. 2026. De ce 2026? Și uitați și la update. Uite, update. Cum? Am să pură la ăsta. Bă! Hai mai zic ăsta din 2025. Ia. 2024, în 2 ani și-a dat update. Hai ca o să ne jucăm niște jocuri în care... Nu știu. Nu știu. Urat că nu știu ce să mă joc.
Jocul lui Andrei. Nu. Sau să vă ruta 7, doamne. 22. N-am chef acum. Jocul meu nici atât. Al Alex 0%. Să mă joc Squid Project. Nu mă, hai că intru puțin pe jocul lui Andrei. Ca băgat să pe 1. Da, uite. Apropo, să fie postat filmarea asta altcândva, nu o să fie acum, o să fie în septembrie, cred că o să fie postată, nu sunt sigur. Septembrie sau chiar pe 23 sau pe 25 august. Filmarea asta. Deci, oameni buni, uitați. Teleportul Vidin de pot. Vă duceți voi și explorați la Vidin. Nu vor prea multe. Bă, aici scrie teleportează-te la tramvaiele și autobuzele muzeu. Bro, Andrei, te rog eu, harta se lăguiește. Deci dați replay să vedeți cum s-a lăguit harta. Dacă nu mă credeți, dați replay. La minutul 37, parcă. Adică nu știu, ceva, filmarea asta o să fie postată fix azi. Azi, diseară sau azi. Azi sau diseară, nu sunt sigur. Uitați. Tatra e 3. Timis 2. Timiș, da, în fine. E Timis, nu știu cum e. Și aici este Man, T și F3 8. Mie, sincer, dintre Man și G8, mie îmi place mai mult G8. Vouă, cred că vouă o să vă placă Man 4. Cred, sunt sigur. Și cam acesta a fost videoclipul. Pa! Apropo, nu uitați să vă abonați la mine cu like și subscribe. Și am fost Laura și pa, pa!